altfel ați văzut, îți faci dimineața o cafeluță, deschizi știrile și citești așa. Avem ulei în depozite, deși în magazine bate vântul, Rusia ar urma să atace chimic sub steag ucrainean, kilul de miel va costa cât valoarea lui în aur încrustat cu briliante, închizi știrile și, nervos, pleci la muncă. Na, asta a devenit lumea noastră. După 2 ani de mii și apoi zeci de mii de morți pe zi, după acele imagini groaznice din Italia, Statele Unite, Brazilia, India, unii... Da. O profesoară de biologie din Bârlad a băgat 70% la păcănele și îi cheamă pe bunul Dumnezeu și pe măicuța Domnului să o ajute. Doamnă, eu vă înțeleg problema, dar Dumnezeu și Maica s-ar putea să fie în Ucraina. Cel puțin așa vrem să credem. Iată, probleme și probleme pe lumea asta, nu? Sigur, s-a râs astăzi cu poftă pe acest subiect. Și e ok să râdem. Face bine să ne hăhăim de multe ori ca proștii, desigur. De alții, de noi, de orice. O fac și eu la această emisiune. E o formă de terapie până la urmă, nu? Dar, după ce ne trece râsul, ar trebui să înțelegem că foarte mulți români sunt dependenți astăzi de jocuri de noroc și că foarte puțini pot scăpa de această dependență fără ajutor. Primesc scrisori de la mame disperate că nu-și pot convinge copiii să renunțe la pariuri sportive, la păcănele, la cazinouri, fiind obligate ele să le plătească datoriile pe care le fac. Problema e foarte gravă, iar statul român nu că nu face nimic din ce ar trebui să facă, ba din contră. Prin permiterea reclamelor la jocuri de noroc peste tot și la orice oră, statul pune umărul la împingerea și mai multor oameni în prăpastie. Oameni aflați deja în sărăcie, atenție! Na, psihologii care ajung să-i trateze pe cei mai norocoși dintre acești oameni... N-au bani de șpagă să dea la parlamentari, la partide, la CNA, pentru niște legi și reglementări făcute pentru oameni, nu pentru a crește profiturile unor companii. Suntem într-un proces de consolidare și de așezare a prețurilor, care evident sunt în creștere, pentru că suntem în situația în care nu putem evita acest fenomen. Ulu! Eu când aud asta, îmi vine să fac ca profa de la păcănele. Doamne, hai, Doamne, Maica Domnului și... De ce? De ce oamenii ăștia de la BNR sau din guvern au impresia că pe noi ne îngrijorează acum scumpirile care vor veni? Bă, nebunilor, alea care vor veni deja nu ne mai interesează. Alea ne... Aproape că ne pufnește râsul de ele. Scumpirile care au omorât România sunt cele de până acum. Dacă mai vine ceva în plus, aproape că nu mai contează. Și nu înțeleg deloc treaba asta cu hai că se așează prețurile, se... Păi dacă se așează, ideea e că se așează pe noi. Fix pe creierii noștri se așează, da. Cum s-ar așeza pe o vrăbiuță grasul ăla din Rusia care s-a legat de McDonald's. Despre asta e vorba cu așezatul prețurilor. Ideea este următoare. Care sunt politicile prin care prețurile vor scădea și salariile și pensiile vor crește? Cancă? Nu știm. De ce nu știm? Pentru că nu există. A, știu, de acum ne veți spune, taci bă, naiba cu prostiile tale, nu vezi că atacă Putin. Ia uite-mă, s-a găsit și ăsta. Taci, mă, dângul. Noi avem nevoie de aceste companii care angajează oameni, care plătesc impozite, să ne plătească impozite, aceste impozite, ca să putem să plătim și salarii și pensii mai mari, să facem și investiții. Dacă mergem acum și le omorâm pentru că există o campanie și vrea cineva să-și facă campanie, eu nu pot să fiu de acord. Aaaa!
aici e cealaltă șmechereală. Vine Vasilică. A, apropo, Vasilică, vezi că e război, tată. Vopsește-te în camuflaj. Așa, e, vezi, vezi. Deci vine Vasilica acum cu vrăjeala asta. Domne, ia, ai fără controle la firme, da? Fără presiune, lăsați-le. Nu le stresați, nu mai dau lapte după aia. Bă, ești nebun? Practic, suntem a nu știu câta oară în acea situație imposibilă în care prețurilor n-ai ce să le faci, profitorilor și speculanților n-ai ce să le faci. Așa că rămâne populimea. Da, fraierii. Încarcă-i pe proști. Duc proștii. Păi ce să facă? Au de ales? Da, unii vor muri. Așa și cel la cât s-a murit în ultimii 2 ani în pandemie? S-a banalizat și moartea în ziua de azi. Numai în prima lună anului, conform statisticilor oficiale, importurile de alimente și animale vii au crescut cu aproape 19% față de ianuarie 2021 și au depășit 670 de milioane de euro. E și aici, dragii mei, e altă șmecherie. În perioada asta, economia României o ia la vale. Ca migu. Nu, nu devenim mai buni exportatori. Nu, noi importăm mai multă mâncare. Deci îți dau Dumnezeu și întâmplarea țara asta și tu n-ai mâncare, mă. Trebuie să importi. Atât ești de prost. Și suferim mai mult pe fondul unei lipse totale de educație alimentară. Nu știm, habar n-avem să facem alegeri sănătoase. Mâncăm doar pentru miros, pentru gust, pentru poftă, fără să înțelegem că zahărul și hiperprocesarea alimentelor pun în noi, vreme de 20, 30, 40 de ani, bazele tuturor bolilor care după vârsta de 45-50 de ani ne dau pe mâna industriei farmă. Suntem unități de profit, atât. Așa cum atenția noastră este produsul rețelelor sociale, la fel burțile noastre sunt cele în care trebuie să ajungă toate mizeriile care se vând astăzi pe post de mâncare, dar care dăunează grav sănătății pe termen lung. Trebuie să înțelegem asta. Peste 55% dintre români au probleme de greutate, arată un studiu recent. Delicat este că jumătate dintre ei nu conștientizează acest lucru. Suntem tributari unei mentalități care spune că să mănânci tot din farfurie până la ultima bucățică, că poți să fii grasă și frumoasă. Exact! Propaganda și manipularea, mult mai cunoscute în lumea noastră sub nume precum marketing, advertising, PR, fac minuni. Ați observat, dacă iei niște kilograme în plus, este doar vina ta. Nu e vina deșertului alimentar în care trăiești, unde nu prea ai practic opțiuni pentru a mânca sănătos. Nu! E vina ta, pentru că ești vacă sau bou, pentru că ești leneșă sau leneș, pentru că nu faci sport, pentru că nu bei și tu ceaiuri de slăbit ca vedeta X, ca influencerul Y. Păi ei cum pot, mă? În realitate e vorba doar de cât de nocivă pentru sănătate este mâncarea de care suntem înconjurați. Într-un curs de introducere în nutriție de la Stanford, e gratuit, îl găsiți pe Coursera, se spune că dacă ar fi scoasă mâncarea nesănătoasă dintr-un hipermarket, ar rămâne doar 20% din marfă. Din ce în ce mai multe studii independente arată că această mâncare produce dependență, fiind plină de zahăr. Și atenție, noi, aici în România, încă mâncăm sănătos față de alții. De ce credeți că vor ăștia să distrugă toate gospodăriile oamenilor? Să nu mai pui și tu o ceapă, o roșie, să nu mai crești o găină, ca să devenim cu toții dependenți de mâncarea lor super procesată. 3 mese, 5 gustări, tot timpul să rumești ceva, să ții glicemia sus, să-ți fie permanent poftă de ceva, nociv și cât mai ieftin, că scump nu-ți permiți. Salariile au scăzut în ianuarie cu aproape 5% față de decembrie. Câștigul mediu brut a fost puțin peste 6.000 de lei, iar netul încasat de salariați aproximativ 3.700 de lei. Ce să... E cum nu se poate mai bine. Știți ce ne lipsește? O diaree ne lipsește. Zău, o cufureală e tot ce ne mai trebuie ca să fie dezastru complet.
sau asta? Vine un semnal de alarmă transmis din partea sindicaliștilor de la combinatul din Reșița. Agenția Națională de Administrare Fiscală ar urma să blocheze fondurile de origine rusească în România. Astfel, sute de angajați nu și-au mai primit salariile din cauza conturilor bancare ale companiei, care peste noapte au fost blocate. Pe ideea, salariile sunt mici, dar măcar nu se dau. Ca să fie treaba treabă, nu? Doamne, după ce o rezolv pe doamna de la Păcănele, că are mare nevoie, poate încerci și cu salariile noastre? Da, vorbesc în numele tuturor, așa? Apoi cu treaba asta cu mâncarea, să... Da, cum? Cine? Guvernanți? Ai noștri? Mă scuzați, da? Doamne, nu te-a părăsit simțul umorului nici acum, dar e bine. Înseamnă că mai avem speranță, nu? Doamne, Doamne, Doamne!